Atunci când vorbim despre tehnologia ce folosește inteligența artificială, nu vorbim despre un viitor îndepărtat. Ea face deja parte din cadrul consultațiilor de rutină de zi cu zi la Centrul Medical Dr. Ianoș. Sunt dr. Andra Drăgușin, medic specialist obstetrică ginecologie și astăzi o să vă vorbesc despre ultima achiziție de la Centrul Medical Dr. Ianoș și anume ecograful Samsung Hera Z20. Este un ecograf de ultimă generație dotată cu inteligență artificială. Ce înseamnă mai precis inteligența artificială pentru pacientele care ne urmăresc? Înseamnă mai multe lucruri. De la sonde transvaginale de ultimă generație care au incorporate cristale care permit mișcarea sondei în mod automat, astfel încât în cadrul consultației nu mai este nevoie să se efectueze mișcările stânga-dreapta, care de multe ori pot fi deranjante. Acestea se fac în mod automat cu ajutorul softurilor ecografului, acesta însemnând un disconfort minim în timpul ecografiei transvaginale. La imagini pe 2D de o claritate și de o acuratețe foarte mare. De la măsurători automatizate, ecograful, atunci când vorbim despre imagini, compară în timp real imaginile obținute cu o bază de milioane de imagini normale și permite măsurători de o acuratețe foarte mare. Vorbim despre tehnologie 3D cu ajutorul căreia putem evalua morfologia uterului, adică anatomia acestuia, dacă este normală sau dacă este anormală. Vorbim de asemenea despre tehnologie 5D care ne ajută în evaluarea ovarelor, foarte important atunci când vorbim despre patologie ovariană, fie că este vorba de sindromul de ovare polichistice, unde avem nevoie să avem o măsurătoare de acuratețe a foliculilor ovarieni, fie că vorbim despre perioada de perimenopauză, atunci când ne interesează să vedem dacă mai vizualizăm folicul sau nu. De asemenea, în situația în care avem o patologie la nivelul ovarelor, o formațiune tumorală, ecograful, prin intermediul inteligenței artificiale, ne permite ca în timpul consultației, adică în timp real, să putem calcula cu ajutorul unor softuri integrate riscul ca acele tumori să fie benigne sau maligne, astfel încât pacienta poate pleca pe loc cu un diagnostic de o acuratețe mult mai mare.